Din cauza problemelor financiare, Forestea Suceava și-a pierdut în această iarnă jucătorii, antrenorii și a fost depunctată de Federația Română de Fotbal cu 6 puncte din cauza neachitării salariului lunar de 10.000 de lei către fostul său antrenor Ionuț Moșteanu. La data de 6 martie avea termen să facă dovada plății către Moșteanu, altfel va primi o nouă penalizare cu 2 puncte. Gruparea din Arene ar fi trebuit să joace sâmbătă de la ora 15 acasă cu FC Bacău, în etapa a 16-a, prima programată în acest an în Liga 3-a. Pe site-ul Federației Române de Fotbal, meciul apare ca fiind anulat, ceea ce înseamnă că Foresta a transmis forului de conducere al fotbalului românesc că se retrage din campionat. Galbenverzii vor pierde cu 0-3 toate jocurile din retur, adică cele pe care urmau să le dispute cu FC Bacău, CSM Bacău și Aerostar Bacău. Foresta este a doua echipă retrasă din seria 1 după Viitorul Darabani. În aceste condiții, din această serie nu va mai retrograda nimeni la finalul ediției 2023-2024. Județul Suceava rămâne reprezentat în sezonul de primăvară al Ligii a 3-a de Bucovina, Rădăuți și Șomuz-Vălticeni.